La al 6-lea sau 7-lea episod de Brawl Stars. Sunt din nou singur pentru că ceilalți au lecții online și iar eu am făcut 500 de trofee. Da. De la 420 și ceva am ajuns la 50 și am luat-o pe Jessie. Wow! Și acum pun Big Box și îmi pică absolut nimic. Sau, ba da, Penny. Wow! Nu știu că o să-mi pice ceva, dar am 2 brawler noi. Am 8. Eu îl voiam pe Rico, pentru că arată fain. Nu știu. Asta are un cățeluș, așa arată. Și asta are o turetă. Cu asta o să joc. Și nu știu ce e hot zone, o să încerc. Habar n-am ce trebuie să fac, dar nu contează. Vreau să încerc. Să ai 2 zone. Băi. N-ați văzut nimic acolo. Trebuie să stau în zona aia de acolo, dar mi se activează netul. Și o stau pe date mobile, firar. Haide. Vreau să încerc pe Penny. Vreau să văd cum este. Pare că dă mult damage, dar habar nu am. Îți dă mai turet aici, turet. Trebuie să stăm aici, eu stau. Trebuie să stăm aici. Dar lăsați-ne din pace. Zona noastră aici. Da, lasă-mă din pace. Lasă-mă din pace. Omoară-l. Băi, o să câștige. Nimeni nu câștigă. Doar dacă câștig eu. Nimeni nu câștigă în afară de mine. Nu o să câștig eu. Găți-vă în zona aici. Asta nu e zona noastră, dar nu contează. Am murit. Trebuie să câștigăm noi. Noi o să câștigăm. Și ăsta, dacă moare Daryl, o stau aici. Câștigat. Bun, am înțeles care e faza în ăsta, dar Penny e super faină. Îmi place. Cred că gorila și Lily. Ok. Am 30 de gemuri. Ziceți-mi ce vreți să fac cu ele. Vreți să-mi cumpăr un skin Penny, Pandanita, ori Bandit Shelly, ori un Big Box. Ce ziceți? Vă zice un skin, dar cum ziceți voi acum? Am să ziceți în comentarii, pentru că contează cum ziceți voi, că serios. Iar mi s-a activat netul. Dar nu mai vreau. Haide. Intrăm în meci, vreau să mă joc. Îmi place Penny. Serios. Iar mi s-a activat netul.
De ce nu merge? Segeter Studio. Asta este aplicația pe care fac eu. Pe care filmez. Asta m-a omorât. Păi și acum ce fac? Activez netul. Metoda net. Îl dezactivez. Sau? Lasă-mă în pace. Nu vreau net. Dar vreau să ies de aici. Dar lasă-mă în pace. Vreau să ies. Haide. În sfârșit, a venit. Așa. M-a plus un trofeu. Mă mir. Pentru că aveam 8 trofee, pentru că am câștigat unul de ăla și dacă câștigi ăla... Dacă câștigi... De exemplu, la Gem Grab îți dă 8 sau la altă carte 3 versus 3. Dacă ți-ar da 10 ar fi prea ușor. Doar dacă câștigi îți dă 8. Dacă nu... Nu zic că începem. Turret. Da 2 damage. Net. Ți-ar netul. Nu mai vreau să am net acolo. Că nu pot să mă joc, că merge rău. Mai bine să pe date mobile. Așa. Plus 3. Plus 1. Plus 4 am luat. Pentru că aveam 9. Este faină, Penny, dar dacă mi-ar merge și bine netul, știi, nu știu dacă e de distanță sau de apropiere, habar n-am. Văd că are un splash de bănuți care dă mai mult de legi, mi se pare. Să-mi zică cineva în comentarii dacă splash-ul ăla de bănuți îmi dă mai mult damage. Să ziceți-mi. Wow. N-am plecat, nu mă bag. Sau poate vreau să mor. Nu înțeleg de ce nu se mișca. Ping! Mersi, turetă. I'm the best.
23 trofee. Așa. Plus 10. De 10 minute acest episod, dar va mai ține un pic până fac 550 de trofee, pentru că splash-ul cred că dă mai mult damage, dar pot să cred în continuare, pentru că nu știu dacă este adevărat. Și încă una. Și dacă nu-i dau un hit până apare zona, o să mă omor. Nu mă omor. Mor. Nu eu. Bă, ziceam să moară chestul, nu eu. Supercell, te rog să mori. Glumesc. Ei au creat jocul ăsta, de ce aș vrea să... Na, cât îmi dă dacă fac 550. Dacă fac 50 în 500. După aia să fac 650, după aia 700, 750, 800... Haide. Sunt aici gesturi. Hai să vedem dacă splash-ul dă mai mult. Deci, ăsta dă așa 900 și ăsta dă 900. Nu te cred cum mi-am omorât pe ăla. Deci n-ai cum, nu. Se întreabă și unde sunt următorii 4, pentru că sunt unul dintre ei. Unde sunteți, mă? Unde? Acolo nu-i nimeni. Oh, doar tu mai ești. Oh, tureta, eu i-am dat un hit și tureta l-a omorât. Asta e bună pe mine, dar trebuie să joc măcar un match cu Jesse. Și vreau Rox. Mă așteptam pentru că mi-a picat deja pen. Ce să mai împice. Știu că asta, știu ce face. Dacă îi dau una, se duce în 3 chesturi. Dau un, de exemplu, asta și se duce după ăla. Da, eu dă cam puțin damage, dacă știți ce vreau să zic. Mă gândeam că o să vină după mine. Pentru că e primul ce vrei să faci. Dar hai mă după mine dacă ești mai prin. Hai mă după mine. Hai mă, bă, dar glumeam, bă. Nu glumeam. Vezi? Cu cap am pus-o. Ai murit și tu. N-am să te închid. Mai un meci cu asta și închei episodul. Știu că este foarte scurt. Cam scurt, nu foarte scurt. Nu e chiar foarte scurt. Un pic scurt. Dar la un youtuber ăsta îi zici că a durat o grămadă. Dar mine am pus o joc și jumătate de oră era să fac un videoclip. Unul doar. Sau cred că mai multe era să 2 ore. De jumătate de oră. Bă, dar sunt înconjurat. Ești de serios? Dar lasă-mă în pace. Dar mă chiar mă lasă. Sunt surprins, serios. Eram surprins când vedeam că vine după mine, dar nu face nimic. Deci, cine face așa ceva? Gen, încă una.
Mori. Tureto. Tureta e proastă rău. Bun. Așa. Colectez asta. Bun, cam atât a fost și cu acest episod de Brawl Stars. Eu am fost David, iar noi ne revedem data viitoare. Pa!